Get low when the whistle go. Marea. Mai deja ce skin are ăla? Care, mă? Ăla... Cum îl cheamă? Nu-mi pasă. Nasus. Nasus e FK, ce să-i ceri? Uite, ai făcut și skin-ul mai șmecherul Tisana, cum arată. Da, Riot Girl. Lol, dar șmecherul a făcut acum. A intrat cea mai mare panoramă. Hai sărim? Sări tu. Ok. What? Hai bă, te devin cu acel boss. Penetration boss? Da. Aoleo, Victor, ești prost. Penetration. Deja nu mai am pățit eu. What, cum am prins cu aia? Deja ți-ai băgat 3 poțiuni. Bine. O să ne fac. Mai am nu pot, mă duc eu pe top. Am zis-o toți. Eu zic să nu mai stai acolo. Zic, doar zic așa. Mă duc în bază să stau acolo, am înțeles. Mă, nu-i vremea mea, e dispraf. Mamă, ce orpesc poțiunile astea. Mamă, super cu poțiunile astea. Deja am viața full. Dar nu mai am poțiuni. Pleacă, că-ți dă critice. Știu. Peste Mi-e fond. canter. Și eu ce să-ți fac? N-ai alt, ADC. 669. Vino bă și farmează bă. Stă mai def. Stai că le-au eu apăsat să dau și ție viața. Da. What the fuck, stai de rău am la... Da, Paul, ce-am făcut? Mi-am dat flash-ul în loc să-mi dau full. Da. Nu Bă, cred. ce nu înțelegi prin stai de... Trebuie să-i dăm un os. Mara vine mai repede la gang. O să vin mai repede. Stai. Ce-ți-mi iau? A, da. Mă, că inte. Mă! Au scumpit Stalker's Blade, nerușinanților. Ia-l! Ce să dea, mă, prostule? Câine. Mi-am dat stan în turetă. Ei, dat. I-am dat. Dă kill. Dat stan în turetă, că sunt eu prea bună și ea. Eu mai repede. Bravo. N-am kill-ul. Na boss. Ce faci, boss? A fost kill pe tabă, dar asta e partea a doua. Faci, mă. Hai, da, bă, dacă mi-o dai și pe asta, bă. Eu zic să nu mai... Hai să sărim. Ok, nu mai sărim. Ia un minion ca să-mi faci viața. Nu, acum. Hai să sărim pe ea? Stai. Turetă, când e în turetă. Nu prea am mana eu, so... Când vine în turetă. So, hai să sărim. Nu acum. Nu că e spawnat Z și mi-e să nu sar. Băi, o Ce sar, mi-am prima hai. dată? Phantom Disc sau ce? Ce te ține? Hai să-mi dau și o recall. Ce mai scump? Ia Infinity. Infinity level 1. Ia-l! Ce-ți ia Infinity? Da. Și ce zici Infinite? Infinity. Ce să pluseze pe Leona? Nu știu. Eu, da. Se maxează Q, parcă ca să dai mai mult cu stun. și eu să maxează. Și eu să maxez. Eu știam de Q, dar mă rog. De Q. Full. Hai că vin la gang. Ete, nu mai vin.
Mara, la de bec. Vrei să vin la gang? Nu, nu e nevoie. Mi-am făcut ediție fără bani. Gata, Hai, kamikaze. mă. Ia uite. Și eu. Ne-ai văzut? Kamikaze, hai că vin. O să mă mă cu mână. Hai, faci. Cât noi, Leona, nu fac gang. Atunci, Atunci ai răbdare acolo, Mara. Că nu e Leona. Lipis. hai, vin Na. să fac gang. Da, poți să vii acum. Da, stai că mai am câteva secunde. Care No. Mamă, ce rasist din buș. Care focusăm? Bă, pot să fac hibrid? Nu. Hai, da, stai. Sărim? Da. Hai, da. Da. Las-o. Ah! Vreau să dau exhaust, dar nu am mai prins. Bun. Mara mi-a Bine, spus 2 să... pentru 1. Scuze. N-am vrut. Bine, 2 pentru 1. E bine. Am văzut că și are castat și nu de pe el și am dat eu. Da, și jocul imaginea blocat în filmez, nu știu de ce. Nu merge Bă, am jocul. fost un suport, e bine. Nu, n-ai fost. Tanchează-te. Ia-ți o armă, bă. Lasă-mă să fac asta of the mountain. Nu, ia-ți o armă, bă, ascultă-mă. Lasă-mă să-mi asta Ia-ți a... Bă, ascultă-mă. Mm. Eu știu, Leona, mai bine ca din, da? Vino în buș aceea. Pentru- Bine, stai pe lângă buș, de fapt. Nu intra în buș. Că după aia e, cum zic eu, în bruș. Place cum zic. Bruș. În Intră în bruș. bruș. Intră în bruș. În bruș. Taci! Ești deja enervant. În bruș. Dacă mai faci, da, te din cont. Bine. A, da, stați bă cu filmați. Proastă. Da. Sărim? Nu acum. Ai ulti și nu știu eu? Ah, nu. Du-te, Mara. Mid. O să mă duc, nu vezi Ții câte pe ăla la vieți tine, am. nu vezi? SS. Ok, Dar au- eu de unde vreau să țipe, mă doare undeva. Mă duc acum, Nena cu tramvaiul, hai că vin. Bă, bag, mă. Na, critică și mă omor acum. Fugi. Să-mi zici că vine. Nena cu tramvaiul, văd că nici sfarmezi nu știi. Băi, lasă-mă, mă. Dacă ai fi tu în locul meu și tu ai sta în tăretă, da? Da, mă. Ia treci la gang. Băi, da, trebuie să fac game. Deci ții pe ăla pe mid, hai gang bot. Ați mort. Nici nu a făcut mare lucru, dar asta e partea a doua. Gata, gang. Ok, mai dau gânda cu ăla și după să mergem la dragon. Sau acum hai la drăguț. Ba, picior Aici, cum prost. dă Z. Ești prost? Doamne, cum dă Z. Hai, da. Gata, mași mare. Gata, pași. Da, Mare. cum? Bine că mi-l fă, da, fi-l dați. Bine, că e kill și Da, kill. unde Bă, și e bine, la mine a luat Z kill. Mamă, cât costă. Sărbă! Băi! Nice. Băi, frate. Ce prost iar. Eu zic să nu mai dai pe ăla. E cam țin pe tine. Fă dreapta acum, fă dreapta. Mara asta că mă ția jungla, nu știu cum să zic. Luați-l. Luați-l, așa. Hai da, dragă. Hai la dragon. Băgați hard în spate. N-am oară, așa, hai.
Îi dau stun, bam! Am stunuit. Vine Zinzawa. Și... Stai. Bam! Zinzao, nu te-am văzut. Bun. Arată în continuare. Hai dacă eu stau Dă-i așa. stun lui aia că merge bine. Mamă, da veniți! Gata. Am, deci nu nimeresc niciun hit. Eu plec. Ești mort. Bă, Și eu sunt mort. Mara să ia pe tine. ați și dat. Eu dai Mara, aici! te rog să te ia pe tine. Lesi, nu în 3. Nu mai Am știu. 1-2 cu o dată am murit în jur. Mă duc în turetă de frică. Mi-a plăcut faza. Nu cred! Nici tureta. Nici tureta nu ți-a place. Doamne! Dă-i turetă! Dă-i! Așa! Hai! Mi-a plăcut. Unde dea tureta? Și că dai ture! Momentul ăla când vrei să dea tureta în tine. Dun. Mara, tanchează-te. Aștept că mi-au Black Cleaver. Dă-i! Warmog. Warmog. Unde mi este Tristana? Tristana e lungă. Ai vreo problemă? Da, votul. Sper că-i dă tureta. Așa, Mamă. stai. Hai! Nu, murim. Ok, cum vrei tu. Mamă, Cum? a făcut insta-kill pe mine. Mine. Ah. Și vroiam, mă. Las. Mori. Mara, mor, din păcate. What? Bă, bune. Da. Am 3-2. Bă, eu am 026. Mara. 0-3-6. 02, că o dată a fost de la turetă. Aha. Vezi că ai double buff, Mara. Da. Vezi să nu te omoare Riven, Mara. Dă-i ulta în turetă. N-ai ulta. Dă-i. Dă-i, șardă. Urdu. Arda, bravo. Nu mi-a lăsat, mi-a fost nesimțită. Nici rasist n-ai luat. Dar eram să ia dacă o lăsa. Era să iei. Ce sunt? Îl iau eu, stai calm, îl iau eu. Dar îmi plac clipurile ce fel se aud. Cum așa? Ce genul? Ok, mine să le invitez și eu să postez. Paket. Că Tristan, am oprit o când am vină postat, pe bot. dar cred că v-ați dat și voi Da, seama. Vin eu. Vin târziu, Mara. Hai Mara, că putem să-i facem pe ăștia dacă sări. Ok. Am și ulta. Și eu am ulta. Și le dăm amul, calul. Da, focusez plin. Ok, Ken. Ok, am dat mie. Wow! Ok, am Wow! dat stun. Wow! Da, Mara, ai focusat fix Queen. Nu știu cum să zic. Da, Fix Queen n-ai focusat. da. Ai problemă cu asta? Fix plin, da. Așa mă Bă, bat și... ai Mă ulti? bat, mamă, mă bate Ah. Steven. Nu credeam că o să mă bate Steven vreodată. Nope. Vrei să sărim Tristana? Hai da, ia da, bel kill-ul! Oh. Nu mai pot să fac nimic. Mori. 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 A, nu mori. What? That place. Te omoară, Mara. Da, Era. Era imbecil. Eu era. n-am kill-ul. Îmi sur? Nu era. Fugi, bă, că-ți dă un cute apolit. Ah. Hai, da. Dă kill-ul. A, n-ai kill. Da, fix. N-ai ghicit.
Lasă-l, lasă-l! Ești prost. Nici asist n-ai luat. Da, dar am pus eu Mara. Dacă știi ce faci măcar. Dar nici asist n-ai luat, asta e tot ce Ești contează. proastă. Bă, dar Bă, sunteți dacă proști amândoi. Bă, i-a schimbat skill-uri. Tu știi chiar nu faci ce fac eu? Da, pune bombă și explodează, dar nu e... Dacă îi puneai eu, luai asist. Ba nu luam. Trebuia să explodezi ca să iau asist. Tu Păi da, gândești? și puteai să-i dai execute. Nu puteam. Ba, putea să dea execute. Prost. Lasă-te sport. N-am zis că joc bine sport. Bă, am jucat bine, 1, 3, 6. Ai făcut First Blood și astea am avut EDC praf. Deci, soarta. Nu ai avut o pulă. Am las, mă, nu mai am chef de video. Dacă stai prost de Putin, n-am ce să-i zic. Fix eu. Da, nu mai fac. Mara, poți să ștergi video. Poți să-l oprești. De ce? Păi punem altul. Lasă-l mă asta. Nu, punem altul. De ce? Bagă și iau, De stai. asta. E și iau. Mare ești mort. A, 8, am uitat de... A, stai, credeam că e Z, deci SS. Oh, Ei, DC mă stau pe mid, stai că vin și eu pe mid. A, să mă back. Stau pe mid. Aici dar mi-e mie la cât pleci? aici mi-e ADC-ul, aici Ai trebuie să... oprit Mara, filmarea? Nu. Zi mă, la mine la cât pleci? Dimineața. Pe la... Nu știu. Dacă te-ai duce afară, Unde apar, mă? stai să ieși afară. Ne stă așa. Da, s-ar putea să ieși afară. Mara pleacă de acolo. Hai că lumea... Bravo. Exhaust. Da-și pe aia! Chiar îmi place. Ia Victory Hill și taci. Moare. Ah, Oh, a murit. Bă, a făcut triple kill. Triple. triple kill. Triple. Monster kill. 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 Monster kill. Eu când gen sau faci Nasus. Nu știu. Monster kill. De cât e monster kill. Ara, mai bine ai fugit. Mai bine fugi, Maram. Nu știu cum să spun, dar mi-am dat și eu seama. Nu știu cum să spun mai frumos, dar... Lasă-mă, mă omor. Nu știu cum să spui frumos, dar mă las de lisin. Am 6 cu 6. Nu știu cum să spun... A. O să... Nu mă dau. Nu știu cum să spun vină pe ăsta. Nu știu, vreau să zic, nu știu cum să spun mai frumos, dar să te lași de Trisana, dar apoi l-ai omorât. Pa! Bă! Victor e praf. Face of the mountain. Dați-n aia. Arăbă, face of the mountain. Dați-n aia. Face of the mountain. Dați-n asta. Vine face of the mountain. Hei, să fii m-am... Vine sau acum faci penta. Care? Cine Care vine? Vine. Z. Ok. Are quadră, nu pentru. Băi, eu îmi dau flash-ul și fug. Sau nu? Și eu la fel, nu dau smite-ul. Nu. Îi dau ultă. Nu mă, luptăm cu demnitate. Cine vine cu demnitate? Piciorul. Nu v-am zis. Nu v-am zis când dau flash și fug. Voi nu m-ați crezut. Să dăm fufu. O să dau. Dacă Leona nu m-a ascultat să-și iau armogul, Eu nu vezi că Ce ai mi-au zis, acum... mă? Tu nu vezi că acum mi-au arbul. Bă, tu nu n-are vezi că- Leona n-are tactică. Etena. N-ai tactică. Am W, Etena. E și Q. Gata, fac. Etena. Mamă, ce Q a pălit. Nasus. I-a dat un Basic Q pe pe spontanele.
Un basic peste ceapă. Un basic, un Q. Fucking boss. Nu întrebam. And boy. Ia, lua skill-ul. Dar nu eu l-am luat. Am zis luați, nu ia-l. Nu-i corect, nu eu l-am luat. E port. Mamă, ce mine. Stan pe ăsta și nu mă dați nimic. Ok, am înțeles. Dați-n el și rupeți-l. Rupeți-i fața. Șumelește-l. Hai să dăm dragonul. Nu dăm niciun dragon, nu avem nevoie. Ei l-au? Mama. Da. Ok, i-am scos flash-ul. Crede că avem nevoie de dragon. Băi, așa. Îmi place cum fac. Da și Da, nu mai! Ți-am zis de atâtea ori. da și Ok, trebuie să cenzurez. O să fac și treaba asta. Pentru... Pentru dragul nostru prieten. Eu îl iau. Cenzurăm și noi Vladi. Pentru... noi cenzurăm de fiecare dată când vrem noi. Nu-mi păvânesc Opa, cenzurez. te rog, eu fui... N-am flash ca să-mi dau acum peste aici de înapoi. Fuck it. Fuck. Ok, ok. Hai, intrați în ei. Bă, bune, eu meu... Intră în ei! Ești de ce? Intră, mă, în ei! Leșine. Leșinatul! Ulta asta a fost... Opa, n-a fost fail. Wow! Mamă mare, ce se întâmplă? Eu Bun. conțin. Dă-i stan și salvează-mă. Stan lui... ăla. What a luat ăla? What? Eu tot. Tu și pe Victor. Fufum. Da. Da. Dacă Leona ar avea mai mult creier, ea-mi bate. Ce? Bă, ce te iei de suport? Bă, tanchează-te ca lumea, ia-ți acum randuinul, nu-ți mai lua Sunfire-ul. Lasă că ce vrei să-ți iei. Bine, mă. Randuin, ca să ai multă viață. X vine la suport. 7 cu 9. De fapt, e vina ADC-ului că nu dă mult damage. Suport a fost bun la început. A fost. Ultimara 7 cu 10, praf. A, 7 cu 9. 7 cu 9, praf. Vorbea 7 cu 7. 2, eu am mai frumos ca tine, ce și tu. Vorbea. Eu îl iau. Ah, pe ăsta chiar îl iau eu. Am mă luat-l mai repede până nu mă răzgândesc. Ce căsă? Da, A fost căsă. te-ai și salvat. Mi-am dat și ulti. Și eu Și mi-am ce? dat-o. Și nu mai salvat, oricum nu muream. Ba da, uite-te la viața ta. Mara. E aici. Oleu, ce acolo. Mara, mai filmezi? Da. Bă, stai că uite asta am încercat. A, da, țin urgot pe loc. A, piciorul și... Wow. Am sărit fix la data aia ulti. Îmi Oule. place de Riven aia. Copii proști. F. Hai, dă-mi F. Teza. Da. Mara, 7 cu 10, 8 cu 10, a avansat cu un kill. Ha, ce glumă bună. Oh, ce l-am împins. Doamne. Gata, Alexandru. Alexandru, ciu. ăsta a fost Eu, căsă. Alexandru. Mara, lasă-mi și mie kill-uri. Dar mi-a Dacă costat Q. și ce?
lasă și mie kill, că dacă te fidezi tu stai cam că nu cunosc unul singur să-i bagi pe toți. Deci stai cam, că nu-i bați. Gata, Mai ce? bine ai gândi. Gata, Ai ce? 8 cu 8. Mai bine este Ce? cea. Să fac și eu scor pozitiv. Ah! Dar cine de pune să fie proastă și să mori? Nu cred. Cred că tu. Că ăștia omenească nu se aseamănă niciodată. Pă bune! Ar bine. Se pare. Vezi? Ăștia omenească. A, tu sunt nebușcu. Păi. Și îmi place. Mă, sărim? Ok, nu sărim, că n-am montat. Mai bine și ca Vasile spor. Păi da, Eu. că vorbesc cu el. N-am zis că joc bine, Leona, dar am jucat. La început bine. Am avut idisiu praf. Da, sigur. Da, mă, Da. sigur. Cum să nu? Mhm. Exact. Eu nu știu să dau stun-uri așa. Acum dacă nu mă bag în timp pe calmea, asta e partea a doua. Stați 10 secunde ulta. Mă, tu te știu. Eu m-am dat caci. Băi, știi ce? 10 secunde, țigan fier. Cere fer de pomană. Dobelcher, hai, dă-ți eu penta. Bă, ia, Dar vină spre penta- mine. Mora! Dă penta! Ce penta? Dăm surrender? Da, Nu. da. Ajutor! Bă, vină spre mine! Dăm pâf! Hai mă să dăm pe ne bat acum ușor. Da. Yes. Dați. Yes. GG, well played. GG well played, your feeder. Easy. Unim, Ok, și ăsta a fost. Și Wow. asta a fost episodul pe ziua de azi. Wow. Trebuie să cezărăm, hai. Fotosinteza la cu care toată lumea. Hai dacă mă jocă și Vasi un meci. Un Nu, meci, da. mâncați. Mă bate româna și pe mine.